DJ Mole é o brabo da putaria. Copiou? Sequenciado, empurra e toma. Sequenciado, empurra e toma. Sequenciado, empurra e toma. Tapa na bunda desse safadão. Voi știați că dacă aveți un Dragon Fruit Celestian, Monlit Dragon Fruit, și vă duceți, doar taci din gură și dau how much is this worth? 599.400 pe... Nu, drăguț ești tu. Mongolow, Mon Blossom cel mai rar. Și mă mai uit pe aici dacă am, că mă fac oricum bogat dacă nu le vând. Mai am ceva pe aici. Ok, deci a fost insane cât dădeau să vând odată monliturile, să vedem cât voi face. Nu trebuie să facă noi, că poate să duce dimineața, lucrează și el la poștă, știi? Nu trebuie să facă noi, că poate să duce dimineața, lucrează și el la今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。リレーの時助っ人で新記録出しちゃったしね。